Vă salut! Filmez și eu ceva despre Johnny Weissmuller. Ce părere aveți că locuiți pe strada Johnny Weissmuller? V-ați uitat la Tarzan? Aoleu, m-ați prins acum. Îmi cer scuze. Nicio problemă, stați liniștit. Dacă nu m-aș filma. Nicio problemă. Și nu stau bine. Stați liniștit, că nici eu nu sunt un frumos. Nu, ce vreți să vă... Bună ziua! La mine e ora 12 după amiază, mi-am băut cafeaua și am zis să ies puțin în oraș și cu ocazia asta să filmez un vlog. În vlogul de astăzi vreau să vorbim despre două mari personalități ale orașului în care eu m-am născut, în care eu trăiesc, și anume Timișoara. O să vreau să vorbim despre Johnny Weissmuller și despre Francesco Illy. Am decis să îmbin povestea celor doi, pentru că din punctul meu de vedere cei doi menționați sunt cele mai importante personalități ale orașului meu. Despre Johnny Weissmuller povesteam că într-un vlog anterior, și anume faptul că s-a născut la Timișoara în 1904, la vârsta de 7 luni a emigrat în Statele Unite, a devenit cel mai cunoscut personaj Tarzan din istoria filmului despre Tarzan. Dar ceea ce probabil că nu știați e faptul că a câștigat de 5 ori medalia de aur, cred că în 1924 la Paris, și a fost primul om care a parcurs 100 de metri înnotând sub un minut. Am înțeles că Timișoara are o casă pe care mergem să o vedem astăzi, dedicată lui Johnny Weissmuller, și o să vreau să povestim și despre Francesco Illy. Faptul că bem cafea la Expresor astăzi se datorează de fapt marelui cafetier Francesco Illy, care s-a născut tot la Timișoara, de data asta în zona Iosefin, și a emigrat la 18 ani în Italia, unde a devenit foarte, foarte cunoscut. Deci o să o luăm cronologic, ne ocupăm mai întâi de Johnny Weissmuller, care spuneam că e un personaj emblematic. Din păcate, nu există, hai să zicem, o statuie, un memorial pentru Johnny Weissmuller în Timișoara. Și nici pentru Francesco Illy nu există o astfel de plachetă sau o astfel de statuie de care să ne aducem aminte și să ne mândrim ca timișoreni. Însă, dacă vă uitați la vlogul de astăzi, mergem pe urmele lor. Hai să mergem prima dată în capătul celălalt de oraș, și anume în zona în zona Freidorf, în zona Freidorf, și o să căutăm casa lui Johnny Weissmuller. După care ne întoarcem în zona Iosefin. Leaving this place, the sun's about to break. You're riding shotgun. The feeling we chase, I'm wide awake. Take me away now. 'Cause I won't go down the same old path again now. No, I've been running out of air, so let me catch my breath. The feeling I've got's making me crazy. If I'm having a good time, don't you blame me. Yeah, this feeling I've got's making me crazy, making me crazy. So I'm just gonna drive. I'm just gonna drive. I'm just gonna drive.
we go, we're taking control. The future is ours now. The road never ends. It's me and my friends. These are the good times. Vă salut! Filmez și eu ceva despre Johnny Weissmuller. Ce părere aveți că locuiți pe strada Johnny Weissmuller? V-ați uitat la Tarzan? Aoleu, m-ați prins acum. Îmi cer scuze. Nicio problemă, stați liniștit. Dacă nu mă filma. Nicio problemă. Singură și nu stau bine. Stați liniștit, că nici eu nu sunt un frumos. Nu, ce vreți să vă spun? Despre Johnny Weissmuller, eu acum credeam că casa lui e pe strada unde e Johnny Weissmuller, dar nu e aici. Am înțeles că e pe lângă liceu auto. Exact. Mă duc să caut acolo. Ce părere aveți că locuiți pe strada Johnny Weissmuller? O părere foarte bună. După cum se vede, e bine aici. Cum e atmosfera? Văd că e liniștită. Foarte liniștită. E atmosferă liniștită, aveți vecini buni. De când se numește strada Johnny Weissmuller? De prin anul 2000. De prin anul 2000 se numește. Ok, și înainte cum se numea? Păi înainte nu era nimic. Nu era nimic. Teren viran aici. Era teren viran, am înțeles. Și acum s-au construit case și... Undeva prin anul 98-99 au început, au sistematizat zona asta. Și v-a plăcut de Tarzan? Că vă văd la o vârstă, v-ați uitat la Tarzan. Păi, la vremea aia conștientizam că nu pot cumpăra un apartament în orașul ăsta. Eu am fost militar de profesie și așa am considerat eu că e mai bine să-mi cumpăr un teren și să încerc să-mi construiesc o casă. Noi am construit casa prin efort propriu. Foarte frumos, foarte frumos, Și foarte frumos. Și v-ați uitat la filmele cu Tarzan când erați tânăr? evident. Nu. Mă bucur tare mult, mă duc să-l caut pe Tarzan, pe... Pe Tarzan îl veți vedea undeva dincolo de, adică cel puțin așa știu eu, că dincolo de liceu auto. Deci dincolo de liceu auto încolo. Mă duc să caut, să văd dacă găsesc ceva. Perfect. Ați văzut și voi, strada Johnny Weissmuller n-are nicio legătură cu Johnny Weissmuller. E o stradă proaspăt construită. După anul 2000 mergem în zona liceului auto să găsim casa. Și acolo să vă povestesc mai multe despre istoria lui Johnny Weissmuller. Într-o zi însorită de vară m-am aventurat în cartierul Freidorf din Timișoara. Atras de legenda lui Johnny Weissmuller, celebru Tarzan, aveam în minte imaginea casei natale a acestui erou local, marcată de o plachetă comemorativă. Am găsit casa cu ușurință, o clădire veche, dar bine întreținută, însă în locul plachetei am găsit doar o urmă vagă pe perete, un loc gol care sugera că acolo a fost cândva o inscripție. Curiozitatea m-a împins să întreb un vecin despre casă. Acesta mi-a dezvăluit un secret uluitor. Proprietarul, un fost profesor de istorie, pusese placheta în speranța de a obține fonduri de la stat pentru restaurarea clădirii. Din păcate, banii nu au venit niciodată, iar casa memorială a lui Johnny Weissmuller era de fapt un fals. Se pare că la un moment dat proprietarul a depărtat și placheta pentru că era dezamăgit sau poate pentru a evita alte complicații. Vecinul m-a avertizat că proprietarul ar putea reacționa negativ dacă ar afla că cineva pune la îndoială autenticitatea casei. Am decis să nu risc o confruntare și am plecat în tăcere, dezamăgit, dar și intrigat de această poveste. La doar câteva case distanță am dat peste o priveliște neașteptată, o clădire modernă cu linii curate și geamuri mari care păreau să fie sediul unei firme. Nici o placă, nici o inscripție nu amintea de trecutul acestui loc. Vecinii m-au îndreptat către acolo. Am simțit un fior de emoție. În sfârșit găsisem locul autentic. Însă, în loc de o casă memorială plină de viață, am găsit un spațiu modern și funcțional transformat pentru a servi nevoilor prezentului. Era o ironie a sorții adevărată, casa natală a lui Tarzan fusese înlocuit de un simbol al progresului și al modernității, fără nicio urmă a trecutului său glorios. M-am întrebat cum ar fi reacționat Johnny Weissmuller dacă ar fi văzut această transformare. Ar fi fost dezamăgit de lipsa unei comemorări adecvate sau ar fi apreciat faptul că locul său de naștere continuă să fie parte a vieții orașului, chiar și într-o formă diferită.
Am plecat din Freidorf cu sentimente amestecate. Pe de o parte eram bucuros că am găsit adevărata casă natală lui Tarzan, pe de altă parte eram trist că memoria lui nu era onorată în niciun fel. Poate că într-o zi Timișoara își va aminti cu adevărat de acest fiu al său și va oferi un omagiu pe măsura legendei sale. Până atunci, casa modernă și liniștită din Freidorf va rămâne un simbol al unei istorii uitate, o amintire a unui erou care a cucerit inimile milioanelor de oameni din întreaga lume, ascunsă în spatele unei fațade anonime. Câteva impresii la cald după ce am vizitat adevărata casă a lui Johnny Weissmuller și o poveste destul de tristă. În 2004 vine la Timișoara fiul lui Johnny Weissmuller, Johnny Weissmuller Jr., să vadă unde s-a născut tatăl său. Este dus într-un loc, în prima casă, acolo unde s-a ridicat placheta. Logic, acolo e un loc fals. Deci omul n-a văzut practic realitatea unde s-a născut tatăl său. Casa mare pe care ați văzut-o, bineînțeles că e una reconstruită, e o casă nouă acolo și practic a rămas doar pământul, da? Pe unde s-a construit. Casa veche a lui Johnny Weissmuller nu mai există. M-am gândit să mă opresc la o cafea și la această cafea o să vreau să povestim despre o altă mare personalitate a orașului nostru, și anume Francesco Illy. Am mai avut un vlog despre Francesco Illy, care între timp nu mai e pe canal din diferite motive personale, dar o să încerc să reiau povestea lui Francesco Illy, de data asta și mai actualizată. Ca să pot să fac față acestei povești, o să vreau să beau o cafea Illy, bineînțeles. Foarte important să stabilesc unde să mă duc să beau această cafea. Sunt multe cafenele care servesc cafeaua Illy și o să mă hotărăsc la una. Haideți cu mine! Deci am obosit la propriu și nu doar la figurat. Hai să vă povestesc. După toată nebunia, aventura pe care am avut în acel cartier Freidorf, a trebuit, așa cum am propus la începutul vlogului, să merg și în căutarea lui Illy și am descoperit o nebunie. În primul rând, trafic super aglomerat, de-abia am putut să mă mișc, cred că am făcut jumătate de oră, o oră în trafic, să ajung în centru, dar după care am mers la o cafenea unde știam că se servește Illy cafe și acolo practic era închis. Deci era beznă, era închis, era total, nu era nimeni. Bun. După asta am mers în alt loc lângă și am descoperit o cafenea de oameni ceva mai ciudați. Zic, am și eu voie să iau câteva cadre și așa mai departe, să mă filmez pe mine. La care spunea, nu, aici nu ai ce filma, în niciun caz, aici nu filmezi nimica. Băi, absolut îngrozitor. După care am ajuns în piața Unirii din Timișoara și m-am oprit pur și simplu la un Irish pub, foarte de treabă, am întrebat aici, pot să filmez? Da. Ok. Deci, în final, am reușit să ajung la o cafea. Și subiectul despre care vreau să povestim astăzi este despre
Francesco Illy. Francesco Illy este inventatorul espresorului de cafea. Fără Francesco Illy n-am fi putut să servim o cafea așa de bună. Și s-a născut în Timișoara, în piața Iosefin. O să mergem și acolo în speranța faptului că traficul va fi cât de cât în regulă și o să vă filmez ce și cum s-au întâmplat lucrurile în perioada lui Illy. Illy s-a născut acolo, cred că a trăit până la vârsta de 3 ani, după care au plecat în zona Italiei și acolo și-a pus mintea la contribuție, a inventat espresorul de cafea și, bineînțeles, celebra cafea Illy Cafe. După care, în ultima parte a vieții, a fost un foarte mare iubitor de vinuri și asta se găsesc pe YouTube, videoclipuri cu Francesco Illy care savurează vinuri. Cafeaua Illy e universală. O găsești peste tot în lume, fie că mergi în Europa, fie că mergi în Asia, fie că mergi în Americi, acolo poți să găsești cafea Illy. E foarte bună, e foarte aromată, are un gust special și funcționează după principiul prăjelii foarte, foarte bune. Acum, continuăm demersul, mergem la casa lui Francesco Illy să o vedem. Dar vreau să vă povestesc ceva înainte de a închide această secțiune, și anume că prin 2017-2018 la Timișoara vine fiul lui Francesco Illy și nu este lăsat să viziteze sau să intre în casa în care s-a născut tatăl său. Nu vreau să intru în tot soiul de povești de ce nu s-a întâmplat lucrul ăsta. Acolo sunt alți proprietari și fiul lui nu a fost lăsat să intre. A interacționat cu autoritățile timișorene, a venit fiul lui, a servit o cafea aici în centrul Timișoarei, după care și-a exprimat dragostea față de Timișoara, aprecia foarte mult orașul nostru și a plecat înapoi în zona Italiei. În inima Timișoarei, pe străzile vechiului cartier Iosefin, se ascunde o poveste fascinantă, o poveste despre un om care a schimbat lumea cafelei pentru totdeauna. Aici, în această clădire modestă, s-a născut Francesco Illy, inventatorul espresorului modern. Imaginează-ți o dimineață liniștită de toamnă în anul 1892. În această casă, o familie mixtă cu un tată maghiar și o mamă de etnie germană își întâmpină nou-născutul Ferenc, cum era numit atunci Francesco Illy. Anii au trecut, iar tânărul Ferenc a crescut în mijlocul efervescenței culturale a Timișoarei. De la începutul secolului 20, a studiat la liceul Piarist, a descoperit pasiunea pentru contabilitate și în cele din urmă a plecat să-și caute norocul în lumea largă. Destinul l-a purtat în Trieste, Italia, unde a pus bazele Illy Cafe, compania care avea să revoluționeze modul în care savurăm cafeaua. În 1935, Francesco Illy a brevetat invenția sa, espresorul, și de atunci aroma și savoarea cafelei proaspăt preparate au devenit accesibile tuturor. Casa lui natală din Timișoara, deși lipsită de orice placă comemorativă, rămâne un martor tăcut al începuturilor sale. O clădire simplă, dar încărcată de istorie, care ne amintește că marile idei pot încolți în cele mai neașteptate locuri. Francesco Illy, fiul Timișoarei, a lăsat o moștenire de neprețuit lumii întregi și de fiecare dată când savurăm o ceașcă de espresso, ne amintim de geniul său și de legătura sa specială cu acest oraș. Deși și-a petrecut cea mai mare parte a vieții în Italia, unde și-a pus bazele Illy Cafe și a inventat espresorul modern, Francesco Illy nu și-a uitat niciodată originile. A rămas legat de Timișoara prin amintiri și povești de familie, transmise din generație în generație. Astăzi, moștenirea lui Illy este celebrată în întreaga lume, iar Timișoara începe să-și revendice cu mândrie acest fiu ilustru. Planurile de a transforma turnul de apă din Iosefin într-un muzeu dedicat cafelei și lui Francesco Illy sunt în curs de desfășurare, o dovadă a recunoașterii contribuției sale la cultura și economia mondială.
Povestea lui Francesco Ili ne amintește de multe și poate că într-o zi aroma cafelei, proaspăt preparate, va umple străzile Timișoarei în cinstea celui care a făcut posibil acest ritual zilnic pentru milioane de oameni din întreaga lume. Deci cam ce ați văzut este casa lui Francesco Ili. Am și vorbit cu cei de la cafenea, există o cafenea în josul, la parterul de fapt al clădirii și doamna spunea că nu știe că acolo s-a născut Francesco Ili, doar că îi place foarte tare cafeaua, dar n-a știut istoria acelei clădiri, cine s-a născut acolo și așa mai departe. Deci istoria Timișoarei e o istorie foarte, foarte bogată. Și acum o să vreau să mergem, dacă trecem de secolul trecut și în secolul acesta, o să vreau să mergem la statuia lui Adi Bărar, liderul formației Cargo. În peisajul vibrant al rockului românesc, puține nume strălucesc la fel de puternic precum cel al formației Cargo. Și în spatele acestei legende stă un om, un muzician, un vizionar, care a pus bazele unei povești de succes și a depășit granițele timpului, spațiului, Adrian Bărar. Imaginează-ți Timișoara anilor 1980, un oraș plin de energie și creativitate, unde tinerii își găseau refugiul în muzică. Aici, în 1985, Adrian Bărar, un chitarist talentat și pasionat, a înființat Cargo, o formație care avea să devină sinonimă cu rockul românesc autentic. Cu riffuri de chitară memorabile, versurile pline de emoție și o atitudine rebelă, Cargo a cucerit inimile publicului, devenind o voce a generației sale. De la primele acorduri ale piesei Povestiri din gară și la imnurile rock Ziua vrăjitoarelor și Spiritus Sanctus, fiecare album a adăugat o nouă piesă la puzzle-ul complex al identității formației. Muzica lor a vorbit despre dragoste și pierdere, despre speranță și deziluzie, despre lupta pentru libertate și dreptate, într-un limbaj direct și sincer care a rezonat cu sufletele ascultătorilor. Adrian Bărar, liderul carismatic al trupei, a fost mai mult decât un chitarist talentat. A fost compozitor inspirat, un textier sensibil și un spirit liber care a luptat pentru idealurile sale și a inspirat generații întregi de muzicieni. A fost un mentor pentru tinerii artiști și un prieten devotat și un model de urmat pentru toți cei care l-au cunoscut. Bun, aici o să se încheie vlogul meu, pentru că pentru că astăzi a fost un maraton foarte, foarte mare. Am mers casa lui Johnny Weissmuller, casa lui Francesco Ili și monumentul lui Adi Bărar. Acum, aici la monument erau niște bikeri, mi-au povestit că nu e construit decât din bani privați acest monument, în sensul în care un ONG al bikerilor au pus cei mai mulți bani sau pe banii, de fapt și pe banii prietenilor, au construit această statuie. Au întâlniri destul de des, au venit foarte mulți, nu erau doar bikeri, erau și persoane private, persoane simple, să-și facă poză cu Adi Bărar. După ce am văzut cele trei personalități sau istoria celor trei personalități, ne putem declara mândri ca timișoreni că am avut asemenea oameni printre noi. Sigur că foarte mulți dintre voi veți comenta faptul că nu am inclus în acest vlog și câte ceva despre fondatorul trupei Phoenix, dar despre el promit să discutăm într-un alt vlog separat și dedicat, pentru că din punctul meu de vedere Phoenix și-a pus amprenta pe ultimii 30-40 de ani în istoria orașului nostru. Și o să fac un vlog separat despre Nicu Covaci. De ce? Pentru că eu cred că e foarte important să alocăm și un spațiu de cultură pe acest vlog. Până data viitoare vă spun doar atât.
bună dimineața, bună seara sau noapte bună, depinde când vă uitați la acest vlog. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat. Vă rog să lăsați un subscribe sau un like, de fapt și un subscribe și un like. Pe mine mă ajută foarte mult și dacă vreți să mai vedeți asemenea videoclipuri, vă rog să faceți acest lucru. Vă îmbrățișez!